Numele meu este Raul. Nu știu bine. Astăzi o prezint un mai joc. Mai chiar mie mi-a plăcut de mult bate. M-am făcut, mi se pare o serie din jocul ăsta și să descarcă altul. Uitați, o știu. Unde punem atunci? Aici. Ce urât. Și-l luăm și-l punem undeva unde ne arată. Adică aici, sala de curent. Și pe tine tot la sala de curent. Și punem de aici. O să ne lăsăm să facem ce vrem noi. O să iau. Se vede dacă mișcați telefonul așa, se dă pe o parte și pe alta. Bun, mâncare și apă avem, adică puteți vedeți, dăm și noi, stai, dăm aici, aici avem curent. Acum mâncare, cantin, apă, adică să avem o sursă de apă, mâncare și apă și bun, noi ce o să facem? Avem din asta, o să mărim baza de curent electric, șoc. Bun. Alo, ce aici nene mă? Deci ne să vedem aici, pe tine de pază, pe ei, ele două sunt însă la fel. Ok, cam ciudat. Pe alții aici, pe voi aici și pe tine, fotolică la bucătărie mică. Bun,
mai luăm, construim baza de apă. El ce să punem de bază de apă. Ok. Unii, tu, fată, că tu oricum nu ce să faci, o să le punem la bază de apă și pe mine. Mâncare și apă avem destulă, deci dar trebuie să-i punem și noi la muncă. Hai și tu fă la muncă. Vedeți, sunt băieți, nu sunt fete. Bun, mai e cineva. Așa. Bun. Nu mai vrea să văd baza de bani. În fine. Ok. Sigilos. Bun. Aici avem așa și aici așa. Aici tot 4 ne trebuie pentru... Alt. E bine. Foc. Foc. Ei. Lasă-i trist și cu asta. Ia duceți-vă voi să căutați ceva. Ia uitați-vă la el. Nextor Signals. Nextor Signals. E devenit deja un băiat. Stați pe tine, sigur că de-am așa. Fi sigur că nu. Dar ce nu ne pare nor. Bun. Pe tine, frachere. Tu și unde o să depun? O să depun coș la baza de curent. 25 de bani. Cât am? 108 de bani am. Bine, e bine că se termină cu mine. Eu o să vreau să mai construim din... Nu avem bani pentru nimic. O să mai construim și din asta. Bun. Și că îmi trebuie un birou. Din plastic. Unele ne pun la să mă duc până la masă sau până telefonul. Este Iar trebuie să mai. Au găsit. Nu, tu ești pe ce decât. Bun. Fă ce putea de la de vopsea de cap. Nu vorbesc serios, putea parfum de... Putea de ăla de cap de vopsești. Ba da. Ce să da și cu anga? Să da și cu anga? Ce mă stai? Nu știu, fără LOL 4. Chiar nu merge. Ne vedem și data viitoare. Eu am fost Raul, ne vedem data viitoare.